Aglomerație la sediul Biroului Electoral Central în ultima zi de depunere a listelor de candidați pentru Parlamentul European. Mihai Răzvan Ungureanu a venit în această după-amiază să depună listele din partea partidului Forța Civică. Asta după ce independentul Dănuț Liga și-a depus semnăturile la sediul BEC pentru un mandat de europarlamentar. Independentul Dănuț Liga și-a depus în aplauze cele peste 100.000 de semnături necesare pentru a candida la Parlamentul European. Am încrederea și speranța în același timp că am plecat la un drum greu, dar voi veni cu trofeul acasă. Sunt convins că pe 25 mai toți cei care practic s-au săturat de actuala clasă politică, de liste ale unor partide politice, vor avea puterea să vină să se alăture unui independent care în ultimii 12 ani cât a stat în zona politică, am fost printre ei și alături de ei. Care sunt prioritățile pentru țara noastră? Problema locurilor de muncă. Alinierea la legislația europeană a problemelor de anticorupție. Problema de familie, problema de educație. Dacă vreți, maximizarea utilizării fondurilor